găsit tuturor la horoscopul săptămânii 1-7 martie 2021. Perioada de la 1 la 7 martie pentru aproape toate semnele zodiacului promite să fie foarte fructuoasă și de succes. Prima săptămână din martie 2021 este o perioadă excelentă pentru a urca pe scara carierei sau doar pentru a obține succes. Toate problemele vor fi rezolvate cu ușurință, iar problemele minore se vor rezolva de la sine. Vor fi noi cunoștințe plăcute și utile. Săptămâna este de asemenea bună pentru investiții și toate aceste măsuri vă vor îmbunătăți semnificativ bunăstarea. Weekendul vă va încânta cu surprize plăcute de la cei dragi. Acum să vedem cum va fi săptămâna pentru fiecare semn zodiacal în parte, începând de la cel mai fericit la cel mai ghinionist semn zodiacal al acestei săptămâni. Săgetătorul este cel mai fericit semn zodiacal al acestei săptămâni datorită faptului că mai multe planete ale horoscopului de tranzit au o influență intensă asupra acestor reprezentanți tipici ai semnului zodiacal al focului. Soarele și Venus vor fi pozitivi, unul protejează tonul și vitalitatea, iar celălalt ajută să vă simțiți bine cu voi înșiși, care este una dintre cele mai bune modalități de a fi într-o formă bună. Aveți grijă totuși la o influență oarecum deturnată pe care Venus o poate avea. Această planetă tinde să vă facă foarte lacomi și va trebui să vă rețineți, altfel riscați să aveți probleme digestive. Viața profesională va fi asigurată de o recuperare bună după o anumită stagnare. Șomerilor le va fi mai ușor să găsească un loc de muncă care le convine și în limitele competențelor lor. Tinerii care abia încep, sunt la început, nu vor rămâne șomeri datorită studiilor lor, seriozității lor, prezentărilor bune și farmecului lor personal. Scorpionul, în general, întreaga primă săptămână a lunii martie va avea succes. Ambiția ta în creștere, combinată cu o voință neclintită, te poate ajuta să îți atingi toate obiectivele. Soarele va fi în Pești pentru toate cele 7 zile ale săptămânii și, prin urmare, scorpionii pot spera că majoritatea afacerilor vor tinde să se rezolve cu ușurință și rapid în favoarea lor. Și poziția lui Venus în Pești garantează scorpionilor că vor fi cu siguranță iubiți și încrezători în propria irezistibilitate. Toți reprezentanții elementului de apă sunt acum înzestrați cu un farmec deosebit. Dacă ești singur, probabil vei avea întâlniri romantice revigorante. Va fi nevoie de o introspecție serioasă pentru a afla ce dorești cu adevărat. Martie, în general, este o lună fără griji și relaxată pentru scorpion. Totul va merge lin și calm. Bineînțeles, îți va fi dor, așa că din când în când vei inventa dușmani imaginari, vei bate cu pumnul în masă și vei căuta să îți arunci energia, dar flăcările tale nu vor dura mai mult de o zi. După cum puteți vedea, scorpionii au toate motivele pentru a trăi fericiți și pozitiv primele zile ale primăverii 2021. Fecioara. Pentru persoanele născute sub zodia pământească Fecioară, prima jumătate a săptămânii va avea mai mult succes spre deosebire de a doua jumătate. Primele 3 zile ale lunii martie în acest sens vor fi eficiente pentru Fecioare în materie de lucru. Atunci, situația se va schimba dramatic. În perioada 4 martie-7 martie 2021, planeta Marte va fi în semnul aerului Gemeni, ceea ce nu este ușor pentru voi. Fecioara trebuie să înțeleagă că, în legătură cu acest fenomen astrologic, pot fi asociate apariția obstacolelor și activarea concurenților.
Prin urmare, este bine să încercați să vă rezolvați toate problemele de afaceri importante înainte de miercuri 3 martie. Soarele și Venus se vor mișca la unison în zodia Pești. În astfel de perioade de timp, fecioarele nu ar trebui să se bazeze pe faptul că prima săptămână a primăverii 2021 va deveni un moment de dragoste și mărturisiri ale sentimentelor față de voi. Dimpotrivă, un număr mare de fecioare poate simți o lipsă de dragoste și atenție. Acest sentiment vă va trece și vă va elibera doar în momentul în care planetele părăsesc semnul peștilor acvatici, dar acest lucru nu se va întâmpla în cadrul săptămânii viitoare din martie 2021. Luna de vineri, 5 martie și sâmbătă 6 martie 2021, situată în zodia Săgetător, este capabilă să aducă în viața fecioarei tipice un sentiment de oboseală din seria evenimentelor care au umplut întreaga săptămână de lucru. Dar, duminică, pe 7 martie, luna, după ce va intra în zodia Capricornului, va permite fecioarelor să se odihnească, să se simtă mult mai bine, mai liniștite și mai fericite. Gemenii, cel mai sexual semn al săptămânii. În timp ce Marte se află în semnul tău zodiacal, te desparte în două jumătăți. Una va fi un grup militant și va striga: toată lumea stă la atenție, iar celălalt se va gândi: de ce fac asta? Acesta este un moment minunat pentru acțiuni decisive, îndreptate personal către tine, schimbarea imaginii, stilul de păr. Dacă săptămâna aceasta apari în societate și oamenii pe care îi cunoști nu te recunosc, înseamnă că săptămâna nu a fost în zadar. Acum puteți face operațiuni pentru a elimina alunițele de pe față, gât și mâini. Gemenii pot experimenta multe minute diferite emoțional în următoarele 7 zile ale săptămânii. Vor fi bucurie și fericire, dar anumite obstacole se vor face și ele simțite. Pe parcursul primei săptămâni a primăverii 2021, Soarele se va deplasa de-a lungul semnului zodiacal al peștilor acvatici, dar planeta de acolo nu va fi singură, pentru că Venus este planeta iubirii și a relațiilor. Va călători de asemenea de-a lungul aceluiași semn de apă al zodiacului. În astfel de perioade de timp, gemenii se pot confrunta cu situații în care vor crede că persoana iubită nu le dă atenție. Faptul este că tranzitul lui Venus de-a lungul semnului sensibil al peștilor îi încurajează pe oameni să petreacă mai mult timp împreună într-un cadru romantic. O seară cu lumânări împreună, cu un pahar de vin sau șampanie, este o atmosferă tipică pentru Venus în pești. Dar gemenii vor fi foarte ocupați. Faptul este că deja de joi, din 4 martie 2021, planeta Marte, care este responsabilă pentru munca oamenilor, va fi localizată în zodia Gemeni. Și asta înseamnă că din acest moment gemenii vor fi încărcați cu muncă la maxim. Pur și simplu nu aveți timp și prin urmare nu aveți ocazia să vă petreceți timpul liber pentru întâlniri romantice. Dar Mercur învărsător, în următoarele 7 zile ale săptămânii, va lucra pentru a se asigura că gemenii găsesc cu ușurință și în mod natural un limbaj comun cu toată lumea. Balanța. În dragoste, Balanța va avea totul neted și calm. Acesta este un moment minunat și creativ pentru acei oameni care își caută sufletul pereche. Cea mai bună săptămână a lunii pentru contactarea birourilor de stare civilă pentru căsătorie. De joi, din 4 martie 2021, planeta Marte va fi în zodia Gemeni, care aparține elementului tău aerian. Aceasta înseamnă că, de acum înainte, activitatea balanței va fi îmbunătățită. Munca de zi cu zi va fi fără probleme, dar
fără prea mult succes. Stelele vă vor face, fără îndoială, să vă doriți să vă îmbunătățiți statutul profesional, dar veți fi mai mult într-o fază de reflexie și pregătire decât într-o fază de acțiune. Potențialul vostru se va dezvolta la maxim în prima lună a primăverii 2021, iar balanța va putea fi mulțumită de ea însăși și de rezultatele muncii până la sfârșitul lunii. Mercur, planeta comunicării, toată săptămâna va ocupa semnul aerian al Vărsătorului. Aceasta este o locație excelentă a planetei pentru balanță, promițând o înțelegere absolută cu majoritatea oamenilor care vă vor compune mediul. Pești. Nu putem decât să ne bucurăm pentru reprezentanții semnului de apă Pești în prima săptămână a primăverii 2021. Stelele v-au pregătit atât de multe nuanțe astrologice pozitive în următoarele 7 zile, încât nu aveți timp decât să realizați noi oportunități. Peștii în prima săptămână a lunii martie 2021 sunt cei mai atractivi din întregul lanț zodiacal. Nu aveți concurenți, atât bărbații cât și femeile născute sub semnul peștilor acvatici emit lumină și energie bună, ceea ce atrage o cantitate imensă de atenție interesată. Puteți îmbunătăți acum cu ușurință calitatea vieții voastre amoroase. Peștii, cel mai de succes semn al săptămânii în afaceri, este foarte puternic și energic săptămâna aceasta, ceea ce reprezintă și o sursă de pericol. Puterea voastră este acum similară cu o întreagă centrală electrică și poate doriți să influențați alți oameni în cuvinte sau fapte, dar cei din jurul tău te vor percepe inadecvat, vor dori să protesteze împotriva ceea ce oferi, declara și impune. Prin urmare, energia agresivă îndreptată către alții se poate întoarce la tine sub formă de vânătăi și umflături. Cel mai vulnerabil punct al tău este membrele tale. Fracturile și vânătăile primite săptămâna aceasta sunt un semn. Chiar dacă doar ai visat la ele, atunci ai răni pe cineva. Veți beneficia în continuare de ceva noroc de bani. Jupiter, formând mai multe combinații cerești pozitive, vă va ajuta să vă creșteți veniturile sau, cel puțin, să vă gestionați mai bine bugetul, astfel încât să puteți face economii bune. Racul. Pentru semnul vostru, aceasta este o săptămână de călătorii de afaceri, conexiuni, plecări și sosiri, întâlniri, stații și despărțiri, taxiuri, mașini, petreceri, apeluri, diversitate și agitație plăcută. Vremurile sunt bune pentru rac. Racii se simt energizați și de multe ori cu o dispoziție bună. Venus, planeta iubirii, relațiilor, frumuseții și parteneriatului, în următoarele 7 zile se va deplasa de-a lungul semnului zodiacal al elementului apă Pești și acest lucru garantează succesul racului în dragoste. Dacă sunteți într-o relație de dragoste asociată, atunci persoana iubită pe parcursul primei săptămâni a primăverii 2021 este pregătită în mod deschis să-și recunoască sentimentele și să vă înconjoare cu grija necesară. Dacă sunteți un reprezentant singur, atunci puteți întâlni o persoană demnă, iar datele potrivite pentru acest eveniment vor fi zilele de luni 1 martie până miercuri 3 martie 2021 inclusiv. Miercuri 3 martie 2021 va fi în general cea mai favorabilă zi pentru persoanele născute sub semnul racului în prima săptămână a lunii martie. La această dată, luna din Scorpion îți va oferi încredere în tine, în abilitățile tale, în exclusivitatea ta.
Norocul profesional al muncii vă va zâmbi până la capăt. Dinamismul vostru va face minuni și veți fi foarte remarcați de superiorii voștri, dar aceeași ardoare creativă riscă să vă provoace probleme de relație cu colegii sau colaboratorii. Deci, fiți atenți, pe măsură ce sunteți drepți și loiali, vă veți impune și veți găsi succes în aceste zile. Berbecul. Soarele și Venus în Pești au o influență neutră asupra ta. Prin urmare, vă este dificil să vă așteptați ca primele 7 zile din martie 2021 să fie o perioadă de sentimentalitate și romantism. În acest moment trebuie să vă mulțumiți cu puțin. Confruntările monetare nu sunt excluse, dar nu în cadrul familiei, ci la nivelul afacerilor, clienților sau chiar între organizații. Aceasta este săptămâna de arbitraj pentru semnul vostru. Poate că la locul de muncă veți găsi sursa pierderii de bani, dar, dintr-un anumit motiv, veți fi tăcuți și veți păstra un secret. Combinația dintre tot ceea ce este misterios, neobișnuit, veridic și bani este subiectul acestei săptămâni. Este posibilă pierderea de fonduri sau dispariția sursei de venit. În ceea ce privește pătrunderea lui Marte în zodia de aer Gemeni, vă puteți aștepta la schimbări pozitive și progrese în activitate în perioada 4 martie-7 martie 2021. Puteți face planuri bune, să găsiți persoane potrivite pentru implementarea rapidă a unei lucrări și să fiți extrem de eficienți într-un tip teoretic de activitate. Dar acesta nu este momentul în care ar trebui să fiți ghidați de practică. Aceasta este o perioadă favorabilă comunicării cu alte persoane. Prin urmare, succesul în muncă este pentru acei berbeci care, prin natura activităților, sunt asociați cu cuvântul sau cu comunicarea cu alte persoane, instruire, consultare și jurnalism. Capricornii. Pentru Capricorni, începutul și sfârșitul primei săptămâni a primăverii 2021 vor fi mai plăcute, pline de satisfacții și de bun augur decât la mijlocul săptămânii. În munca voastră puteți lua o poziție de lider datorită profesionalismului și a obiectivității standard. Prin urmare, încercați să planificați decizia tuturor afacerilor voastre importante la începutul săptămânii. Fiți atenți în aspectele personale și iubirea. Capricornul este o stâncă, un monolit, un munte și o piatră poate face orice. Să nu-ți săruți sufletul pereche pe obraz înainte de a pleca la serviciu, să uiți de datele memorabile, să dai astfel de complimente încât să nu știi cum să reacționezi la ele. Diverse lucruri mărunte din viață se acumulează într-un fel de cufăr, geantă sau alt recipient și cad brusc ca o cărămidă pe capul Capricornului. Capricornul este întotdeauna plesnit din față de viață, deși la început se agită. Ei bine, cum e? Fac totul pentru tine, pentru casă, pentru familie, dar problema este că Capricornul întotdeauna face totul pentru sine și pentru ambițiile sale. Marte în Gemeni rearanjează prioritățile. La început, cu siguranță, va fi ceva ceartă, nervi. În al doilea rând, va trebui să luați o formă dură de îngrijorare pentru rudele voastre. Asprimea în acest caz constă în faptul că soarta însăși vă va face să vă pese și nu voi să decideți așa. Și asta înseamnă că puteți fi chemați de la locul vostru de lucru preferat, de dragul de a vă ajuta vecinul. Și așa, cine a fost în al doilea, al treilea fundal pentru tine, va fi acum pe primul loc, sau mai bine zis, problemele sale. Vărsătorul. Marte
se va mișca conform semnului zodiacal Gemeni, aducând succesul și recunoașterea meritelor în viața profesională a vărsătorului. Vărsătorii se vor simți necesari și apreciați. Prin urmare, din punctul de vedere al construirii unei cariere, puteți conta cu ușurință pe faptul că o mare parte din ceea ce ați conceput va fi realizată în realitate și chiar va depăși așteptările. Soarele și Venus, mână în mână toată săptămâna, se vor deplasa de-a lungul semnului neutru al Peștilor de lângă tine. În ceea ce privește viața socială și publică a vărsătorului, nu ar trebui să te aștepți la evenimente și incidente luminoase la care vei participa. Dar în timp ce Marte se află într-un semn legat de Gemeni, vărsătorul se află în situații non-standard, reacționează inadecvat la ceea ce se întâmplă. Vărsătorul în sine este un non-standard clar, dar aici, în general, există o intrare în a 5-a dimensiune. Sentimentele sunt ascuțite, al 6-lea organ de simț, intuiția se desprinde și începe veselia semnului tău zodiacal. Te poți îndrăgosti pasionat, fiabil, se poate întâmpla că atunci când o persoană tocmai merge pe stradă și deodată vrei să vorbești cu ea, să comunici, când un străin devine prietenul tău recent, în aceste momente se deschide o altă realitate, iar sexul devine mai interesant și mai neobișnuit. Primii vărsători care vor trece în limpezimea confuziei vor fi reprezentanții născuți în 1991, ei conțin natura ascunsă a omului care acum biruie asupra vieții drepte. Leul. Prima săptămână din martie 2021 va fi interesantă în ceea ce privește munca ta. Câteva săptămâni anterioare, Marte în Taur a format o configurație tensionată în raport cu poziția voastră a Soarelui din harta natală. Nu a fost o perioadă ușoară pentru voi să lucrați. În cele din urmă, 3 martie 2021, miercuri, va fi ultima zi în care situațiile de stres au fost foarte probabile în activitățile voastre profesionale. Acum, condițiile voastre de muncă se vor schimba în mod vizibil în bine, veți observa cum concurenții voștri au fost lăsați undeva în urmă, cu intențiile lor rele față de voi. În timp ce Marte se află în zodia Gemeni, Leul va avea cu siguranță nevoie de un document care se dovedește a fi pierdut sau expirat, iar leii vor trebui să depună eforturi mari și să meargă să asalteze birocrația pentru a restabili pierderea. Este posibil să trimiteți scrisori, documentație către alte orașe sau țări. Acest timp este favorabil pentru a vă gândi la ceea ce vă lipsește în viață, la ceea ce ați dori să învățați. Nu este recomandat să începeți ceva nou acum, dar o serie de fapte și evenimente din săptămână vă vor împinge către ceea ce veți face în 3 până la 4 luni sau în 6 luni de acum încolo. Taurul, cel mai negativ semn al săptămânii. Planuri de anvergură sunt în trecutul îndepărtat, dar acesta nu este un moment al pesimismului. Acum trebuie să trăiți în prezent și în preocupările de astăzi, lăsând globalismul pentru alte vremuri. Momentul actual și grijile nu vor permite fanteziilor voastre grandioase să se împlinească. Aceasta este o săptămână de pierdere și cădere, dar victoriile viitoare sunt inerente înfrângerilor. Admiterea propriilor greșeli din trecut vă va afecta în câteva zile, dar acum trebuie doar să trăiți acest timp și să faceți primul pas pentru a vă ridica. Săptămâna aceasta veți cădea deseori din senin.
Mercur învărsător. Pentru voi nu este cea mai plăcută poziție a planetei de comunicare cu alte persoane. Toate primele 7 zile ale lunii martie 2021 vor crea anumite dificultăți de înțelegere între reprezentanții acestei zodii cu ceilalți. Această săptămână nu poate fi descrisă ca fiind ușoară în găsirea unui limbaj comun al taurului cu alte persoane. Duminică 7 martie 2021, luna va fi în zodia Capricornului. Acest semn aparține elementului vostru pământesc natal, așa că asigurați-vă că această dată va fi sfârșitul perfect al unei alte săptămâni fructuoase și pline de evenimente din viața taurului harnic și de încredere.